Bună dimineața! Astăzi avem un vlog nou. Vrem să mergem să vizităm un sătuc, orășel. Nici nu știm exact ce este. Nu am mai fost niciodată, deși este foarte aproape de noi, la 30 de minute, și astăzi ne-am hotărât să mergem pentru că s-au mai slăbit și regulile în Anglia cu privire la pandemia asta și avem voie să călătorim undeva unde nu este aglomerat și în propria mașină, și ne-am hotărât să mergem în locul ăsta superb. La cât am văzut pe YouTube, m-am uitat să văd ce am putea vizita acolo și este un loc superb. Eu sper că o să iasă vlogul ăsta, pentru că de multe ori să știți că mă prinde peisajul și uit să filmez, dar sper că o să iasă ceva. Abia aștept să ajung acolo, mai avem cred că 9 minute. Ne-am decis să mergem mai devreme pentru că se aglomerează foarte tare. Oamenii vizitează, în general englezii iubesc plimbările în natură și sunt convinsă că o să fie aglomerat acolo. Am mai avut noi o tentativă de a merge la mare, dar Doamne, ce am văzut acolo! Era ca într-o zi normală de vară, unde oamenii și-au deschis tarabele pentru înghețat, hot dog și toate cele ce îți cumperi la mare de obicei. Și m-am speriat puțin. Eu nu am ieșit de 2 luni din casă și abia acum, în perioada asta, am mai ieșit în natură. Noi de regulă ieșim destul de des și înainte ieșeam, ne plac plimbările astea. Și da, la mare era foarte, foarte aglomerat, n-aveai cum să păstrezi limita aia de 2 metri. Să sperăm că asta nu o să ne împiedice aici, să rămânem aici în sătucul ăsta, să vedem. Da, și mă doare rău mă doare mâna foarte tare. Este foarte grea camera asta, dar da, eu sper să mă vedeți mult mai bine, pentru că mi-am văzut filmulețele, le văd și eu pe YouTube și nu, și Mihai mi-a spus că calitatea filmulețelor nu este așa cum mi-aș dori eu, așa că o să mă sacrific puțin și o să filmez cu DSLR-ul. Baby, I'm not mad at all. We both tried and tasted fall. Can't hold our love against the wall. No. Every inch of me is hurting and I just wanna leave it all behind. Am ajuns acum și sunt uimită, nu știu, n-am cuvinte, îmi vine să plâng cât de frumos este aici. Locul se numește Simon's Yacht și este renumit pentru activitățile pe apă mai mult, pentru că se află pe malul râului Wye și este superb. Deci nu mai pot. Uite cât e de frumos. Îmi vine să plâng. Sunt așa de emoționată. Deci nu vine să cred cât e de frumos. Și vreau să vă arăt aici. Ia uitați. Ia uitați cât este de frumos. Doamne! Este superb. Și vremea este minunată. Eu sper că m-auziți, pentru că mi-am luat și microfonul la cameră, să mă asigur că este totul în regulă. N-am cuvinte. Și oamenii au niște case foarte, foarte frumoase pe aici. Mihai, îți imaginezi să ai o casă din asta așa? Foai, să vezi râul. Și vreau să vă arăt ce rochiță mi-am luat pentru asemenea eveniment. Să vizităm un sătuc nou. Mi-am luat o rochie. Este o rochie de la H&M. Am luat-o anul trecut din România, cred, și n-am purtat-o niciodată și astăzi am zis că trebuie să mă machiez. Dacă vedeți, mi-am pus și machiaj pe față. Nu mă vedeți, că nu focusează. Să vă arăt rochița mea de la H&M, să-mi ignorați pantofii, dar având în vedere situația și pe unde mergem, eu cred că n-au nimic. Aceasta este rochița. Este minunată. Nu o să mă vedeți prea bine pentru că am gentuța, dar per total multe vălănașe și să facem poze drăguțe. Doamne, cum se aud păsărelele. Oamenii vin de obicei să practice canoe
Și după cum am văzut, sunt câțiva oameni. Am văzut și un van foarte drăguț cu reclama lor pe van. Și o să ajungem imediat pe malul râului. Iubesc Anglia. Și apropo, sătucul ăsta este la o aruncătură de băți de Wales. O altă dragoste de-a mea. Iubesc Wales. Este din Marea Britanie. Cred că este cel mai frumos loc de vizitat. Deci dacă aveți ocazia să vizitați Wales, nu o să regretați absolut deloc, pentru că este minunată. Mihai, când îmi cumperi și mie o casă din asta? Mâine. Într-o altă lume, nu? Mâine, Izere. Wow, este superbă. Și este în stil englezesc, așa. Este construită în stil englezesc. Wow. Mă și văd luând micul dejun acolo. Baby, I'm not mad at all. We both tried and tasted fall. Can't hold our love against the wall. No. Every inch of me is hurting and I just wanna leave it all behind. Yeah, I'm breaking up with you tonight. Yeah, you know it's hard to say. Yeah, you know we're not okay. I can see it in your face. We became a lonely place. Goodbye, so long, my dear love. Love is forgotten, so I'm moving on. Goodbye, so long, my dear. Vai, ce faceți, dragilor? Le este foame, dar uite, cred că au găsit ceva acolo. Mă, te văd în baltă, mă. Mă, te văd în baltă. Oana, stai cu minte. Oana, stai cu minte. Mă ține, dar mi-e frică să-mi dau drumul. Stai cu minte că dacă ești udă, nu te iau în mașină. Te udă ție. Mie când sparg naibii capul. Las că aia trece. N-ai tupeu, n-ai tupeu. Mamă, dar de ce nu vi făcut un leagă? Nu știu iubire. Nu știu iubire. Fă tu un leagă pentru toți. De ce vreau să vă spun că mi-e o sete de nu mai pot. Am un chefir în geantă, dar mi-e sete de apă. Nu găsim, nu este nimic deschis aici. Și nu mai pot să mai car, pentru că domnul Mihai vrea să fie liber și nu vrea să-mi care și mie geanta. Ce mă? Ți-am zis de vreo 5 ori până acum. Am urcat, am coborât. Simon Diat este foarte, foarte frumos. Dacă aveți ocazia, trebuie să veniți aici. Mai ales dacă practicați canoe sau aveți o bărcuță. Oamenii noată aici. Și fac grătare. Chiar vedeam mai devreme că oamenii au făcut grătare aici pe malul râului. Nu știu dacă este permis, nu pot să vă spun asta, dar eu cred că ați putea să faceți. Ei, și s-a terminat și drumeția noastră. Eu acum sunt pe drum singură pentru că Mihai a mers în față să ia mașina, că nu mai pot. Sunt foarte obosită. Mi-au făcut și răni Adidas și acum sunt pe drum. Mai văd câțiva oameni și
Cam acesta a fost vlogul de astăzi. Eu sper că v-a plăcut și să îmi lăsați un like dacă v-a plăcut. Să vă abonați la canal dacă vă place și dacă vreți să mai vedeți altfel de videouri, pentru că noi mergem foarte des să vizităm locuri. Și da, eu sper că v-am arătat ce trebuia de aici. Și da, până data viitoare vă pup, aveți grijă de codițele voastre. Eu merg acum să mănânc ceva, să fac un duș, că nu mai pot. V-am pupat! Pa, pa!